Bună ziua, stimați telespectatori, sunt Izabela Weibel. Bine ați venit la o nouă ediție a emisiunii Transilvania Policromă, care stă sub semnul multiculturalității și interculturalității. Vă reamintim că ne puteți vedea și pe portalul video al televiziunii române, tvrplus.ro, iar pe pagina noastră de Facebook și canalul YouTube al emisiunii puteți găsi alte materiale și informații actuale. Astăzi începe anul universitar 2017-2018 și este o zi deosebită pentru Cluj, oraș universitar vechi de câteva secole. În prezent studiază peste 70.000 de studenți, masteranzi și doctoranzi la 6 universități publice și câteva private. Universitatea Babeș-Bolyai are un caracter multicultural, studenții putând urma liniile în limbile maghiară, germană, oferind și altor minorități posibilitatea de a învăța în limba maternă. Și eu am absolvit studiile la specializarea germană a acestei universități și actualmente îmi definitivez teza de doctorat. În cadrul emisiunii de astăzi, bineînțeles, vom vorbi despre situația actuală și perspectivele studenților germani și romi. Pentru început, vă invit să urmăriți un reportaj care are drept protagoniști studenții de la linia germană. In der Prüfungszeit des Studienjahres 2012-2013 gab Dr. Christina Bojan der deutschsprachigen Sendung ein Interview über die deutschsprachigen Studiengänge der Babeș-Bolyai-Universität Klausenburg. Christina Bojan unterrichtet an der Fakultät für Europastudien der Babeș-Bolyai-Universität Klausenburg und ist Departementleiterin des deutschsprachigen Departements für Europastudien. Sie unterrichtet Fächer im Bereich der internationalen Beziehungen und Kulturwissenschaft. Wir haben auch noch einen Bachelorstudiengang und einen Masterstudiengang. Der Bachelorstudiengang orientiert sich nach Europastudien und internationale Beziehungen. Den Master, es hat schon dann politische, also vergleichende politische Studien Deutschland-Osteuropa, so heißt es. Und da im Fokus steht schon Deutschland-Osteuropa, wissenschaftliche Methoden für Vergleich und wie man das in Praxis auch anwenden könnte. Diese deutsche Abteilung an der Fakultät für Europastudien existiert seit 2004, also es begann mit dem Master, dann hat sich als Bachelor dann etabliert und so weiter, aber ab dem wir haben natürlich die statistischen Zahlen. Am Anfang, es war ziemlich neu, also niemand wusste so richtig, worum es hier geht. Es waren so geben 25 Leute, die sich eingeschrieben haben. Dann nach zwei Jahren begann so ein Boom, in dem Sinne, dass so circa 60 Leute sich eingeschrieben haben. Das war ziemlich viel. Und ja, das ist alles ist in deutscher Sprache. Deswegen kommen halt weniger als für die rumänische Abteilung oder für, weiß ich nicht, englische manchmal. Und in den letzten drei Jahren, da hatten wir schon auch ein demografisches Problem. Also das kann man schon sehen. Vor einem Jahr, also diese Gruppe, die jetzt schreibt, also die waren schon in einer demografischen Tieflage. Das heißt, es haben sich überall weniger Studierende eingeschrieben. Sie waren im Jahr 24 eingeschrieben und blieben dann 20. Das heutige erste Jahrgang, also erstes Jahr hat 37 Studierende. Also ich würde sagen, es war die Interesse vor in 2006, 2007 sehr groß. Da hatten wir mehrere Studierende. Da waren eher eine Senkung der Studentenzahl. Und in den letzten zwei Jahren beginnen wir wieder nach oben zu gehen. Und vor allem deswegen, weil wir auch zwischenzeit unser Angebot vervielfältigt haben. Das heißt, wir haben auch noch eine Doppeldiplom-Möglichkeit mit unserer Partneruniversität von Magdeburg. Das heißt, das ist ein Stipendium von dem DAD, in dem die Studierenden bei uns zwei Jahre bei uns studieren, ein Jahr in Magdeburg oder die Magdeburger studieren halt zwei Jahre in Magdeburg, ein Jahr bei uns und am Ende bekommen sie zwei Diplome und das gilt natürlich auch für Bachelor- und auch für Masterbereich. Und das zieht schon viele Menschen an. Außerdem, wir versuchen immer gute Praktikumsplätze zu finden für die Leute, also richtig Arbeitserfahrung zu ermöglichen und ich denke, das zieht dann schon
auch die Einheimischen und neulich haben wir dann immer mehr internationale Menschen, die sich direkt von Deutschland oder von Holland oder so bei uns sich einschreiben. Wir fragten Sie über die Entwicklung der deutschsprachigen Abteilung der Fakultät für Europastudien und die Wichtigkeit der deutschen Sprache. Ich denke, dass es ist nicht so leicht, also richtig hier alles auf Deutsch zu studieren. Und viele vielleicht haben nicht genug Mut, also oder vertrauen ihre Deutschkenntnisse nicht genug, um so für ein deutschsprachiges Studium sich einzuschreiben, zu bewerben. Manche, soweit ich weiß, von den deutschen Schulen, deutschen Gymnasien vielleicht direkt nach Ausland gehen zu studieren. Das ist auch eine Option. Deswegen versuchen wir auch wettbewerbsfähig zu sein und möglichst auch von Auslandmenschen hier anzuziehen, damit sie nicht so viele weggehen. Zweitens, ich denke, je nach Interesse. Also ich denke, im generell die deutsche Sprache hat seinen Statut nicht verloren während der letzten 10, 15 Jahre. Uns interessiert dann die Kontakte zu den Alumnis der Europastudien sowie die Informationen über die Arbeitsmöglichkeiten der Alumnis nach dem Abschluss ihres Studiums. Klar, wir haben unsere Alumnis, wir haben auf Facebook eher Kontakte, also auf alle möglichen Wege. Viele von denen arbeiten hier in Cluj und also ich und auch meine Kollegen haben dann Empfehlungen gegeben. Wir haben dann Firmen, wir wurden angerufen, über diese Menschen dann Beschreibungen, Empfehlungen zu geben. Das haben wir dann mit mehreren Firmen, auch beim Bombardier, mit Office Depot, mit allen möglichen größeren Firmen gemacht. Die sind schon gesucht und sie kommen sehr gerne, wenn sie noch Fragen, Probleme haben. Ja klar, sie kommen dann immer zurück, dann brauchen sie Hilfe. Aber selbst wenn sie nicht Hilfe brauchen, in der letzten Zeit haben sie begonnen, ihre eigene Unterstützung anzubieten. Was ich sehr schön fand, zum Beispiel, wenn bestimmte Stellen in dem Arbeitsplatz freigegeben wurden, dann haben sie sich sofort an mir gewendet, dass ich an den aktuellen Studierenden diese Nachricht weiterleite, wer sich bewerben möchte. Timea Pop ist Studentin an der deutschen Abteilung der Fakultät für Geografie der Babesch-Bolyai-Universität. Über die Präsenz und die Rolle der deutschen Sprache im Leben der Studenten berichtete sie. Es war eigentlich die Idee meiner Mutter, dass ich ein deutsches Kindergarten besuche, also ein deutschsprachiges Kindergarten. Danach habe ich die deutsche Schule, also das deutsche Lyzeum Johann Ettinger aus Dattmar besucht. Und ja, jetzt studiere ich halt dann auch auf Deutsch, weil es mir irgendwie einfacher fällt, in Deutsch studieren als in Rumänisch. Meiner Meinung nach ist es immer ein Vorteil, wenn man mehrere Sprachen kennt. Und wenn wir in Betracht nehmen, dass viele Jugendliche, die Fremdsprachen kennen, im Ausland ausgewandert sind oder im Ausland studieren, dann hat man schon einen Vorteil, wenn man in Rumänien die Sprache kennt. Simandan Codruța, Studentin im zweiten Jahrgang an der Fakultät für Europastudien der Babesch-Bolyai-Universität in Klausenburg, berichtete über ihre Wahl des Studiums. Ich studiere Deutsch seit meinem dritten Lebensjahr, seit dem Kindergarten also. Ich habe bei Johannes Honteros Lyzeum in Deutsch studiert, natürlich in Kronstadt. Und für mich war natürlich die Wahl der Fakultät ganz klar auf Deutsch weiterhin. Und ich wollte erstmal Deutschland natürlich. Aber letztendlich habe ich mich für Klausenburg entschieden, weil Klausenburg vor allem eine Studentenstadt ist, eine bekannte Studentenstadt. Ganz tolle Fakultäten anbietet und auch auf Deutsch natürlich. Und Europastudien war für mich ganz klar, weil ich eine ganz überzeugte Europäerin bin. Deutsch habe ich gewählt, weil es meiner Meinung nach ist eine sehr wichtige Kultur ist und eine sehr wichtige Sprache, die man nicht vernachlässigen darf, vor allem weil man ja in Siebenbürgen ist. Und Siebenbürgen ist ja die deutsche Kultur ein sehr wichtiger Teil, eine Säule dieser Gesellschaft. 2014 feiert die Fakultät für Europastudien ihr 10-jähriges Jubiläum, zu dem bereits die Vorbereitungen laufen. Hierzu werden alle Alumnis eingeladen, mindestens an einem ganztägigen Programm teilzunehmen, wobei es die Möglichkeit zum Austausch der ehemaligen, jetzigen und auch zukünftigen Studenten geben soll. Alături de mine în studio se află lector Dr. Cristina Bojan, cu care voi discuta despre linia germană, specializarea germană în limba germană, respectiv a Universității Babeș-Bolyai. Bine ai venit, Cristina! Bine te-am găsit, Izabela! Și sper că ne putem tutui, deoarece ne cunoaștem deja de foarte mult timp. Da. Astăzi are loc ceremonia de deschidere a anului universitar 2017-18.
în auditorium, sala Auditorium Maximum, la Universității Babeș-Bolyai. Tu lucrezi la Universitatea Babeș-Bolyai. Materialul pe care l-am urmărit mai înainte a fost realizat în anul 2013, acum 4 ani. De atunci au avut loc niște schimbări. Ne dai tu, te rog frumos, mai multe detalii. Da. Schimbări în peruta mea profesională sunt că de 2 ani lucrez la Departamentul de Pedagogie și Didactică în Limba Germană, ce ține de Facultatea de Psihologie și Științe ale Educației, și întăresc rândurile colegilor mei care se ocupă de formarea cadrelor didactice care vor preda în școlile germană sau în limba germană. Nu numai în Cluj? Nu numai în Cluj, avem și o filială la Sibiu, mai ales pentru pregătirea cadrelor didactice pentru școală primară și grădinițe. E un aspect foarte important. Și avem la nivel de licență acolo un studiu pe care din anul acesta l-avem și în Cluj și invit pe toată lumea ca de la anul cine este interesat de un astfel de studiu și are nevoie chiar de o diplomă și experiență și tot ce este necesar ca să devină o educatoare, o învățătoare bună, atunci să ne caute, că așteptăm pe toată lumea cu mare drag. Și atunci, ca să vorbim despre Departamentul de Pedagogie și Didactică în Limba Germană al Facultății de Psihologie și Științe ale Educației în cadrul Universității Babeș-Bolyai. Știu că acest modul, dacă o putem numi așa, această specializare e un pic altfel structurată față de restul departamentelor, de restul specializărilor și știu că aveți diferite proiecte. Da, într-adevăr, oferim pe lângă acest studiu de nivel licență pentru învățătoare și educatoare, învățători și educatori și bărbații sunt incluși, bineînțeles, și modul pedagogic care se adresează studenților facultăților din cadrul Universității Babeș-Bolyai, linia germană, cei care, indiferent ce studiază, doresc să aprofundeze acest aspect pedagogic și atunci pot să facă un modul pedagogic de-a lungul anilor împreună cu noi, cu colegii mei de la departament și mai avem și un masterat care se axează pe didactica limbii germane pentru cei care sunt interesați să aprofundeze astfel de studii. Structura sau, cum spuneai tu, așa un specific al nostru este că suntem o grupă mică, cum se spune în germană, klein aber fein. Suntem mai puțini, dar avem cooperări internaționale cu mai multe universități din Germania. Un partener important pentru noi este PH Ludwigsburg, adică Universitatea Pedagogică din Ludwigsburg, și ei ne susțin în felul acela că predau la noi, chiar și acum în primele 2 săptămâni găzduim 3 profesori din Ludwigsburg, deci începem din prima zi, studenții noștri nu o să aibă timp nici de leneveală, așa că o să primim acești profesori din străinătate. Și pe lângă acesta avem anumite, hai să spunem, materii mai specifice pe care noi le considerăm importante. În această dezvoltare a studenților noștri este important pentru noi ca să îi susținem, să-i ajutăm, nu numai să le dăm cunoștința de bază pentru modul pedagogic sau pentru a deveni învățător, educator, ci și o anumită experiență, o anumită trăire, deci până la o anumită mentalitate, atitudine, ce contează foarte mult la noi. De aceea avem materii, concepte, hai să spunem așa, aduse mai mult din spațiul german, din pedagogia, ce o știm din Germania, ce ține de teatru pedagogic, asta ar fi tradus pedagogie de teatru, adică pedagogia aplicată în școli, nu neapărat, nu ține de facultatea de teatru, deci în școli, ca și teatru, ca și metodă pentru a ajuta adulții și copiii, sau inclusiv materii cum ar fi muzeum pedagogic, ar veni tradus pedagogie muzeală, unde încercăm să abordăm tot ce ne înconjoară ca să putem să le folosim acele informații, inclusiv muzeul, ce se află într-un muzeu, să devină un loc al învățării interactive pentru copii. Cum poate deveni un muzeu un loc al învățării? În foarte multe feluri, depinde în primul rând de creativitatea profesorului. În orice caz, acele exponate care se află în muzeu, de obicei nu prea le avem noi în clase, ăsta este un plus
al muzeelor și atunci, bineînțeles, în colaborare cu muzeele, ei ne permit un spațiu în care noi să ne desfășurăm activitatea. Asta înseamnă că gândim un șir de exerciții interactive cu acele instrumente, cu acele informații care se află în muzeu, în așa fel ca prima dată studenții noștri să ajungă la trăirea aceea, să descopere, să prelucreze informațiile, foarte multe de altfel care se află într-un muzeu, să le prelucreze, să le interiorizeze și după aceea, revenind în clasă, să parcurgă anumite etape de feedback, de aprofundare a celor ce au învățat. E important că prima dată studenții noștri au această trăire, deci pregătim grupele ca și pentru elevi, numai au șansa să descopere într-un mod mai jucăuș tot ce se află într-un muzeu, iar după aceea pregătesc ei pentru copiilor, la clasele lor, aceleași exerciții sau același gen de exerciții care poate să ajute trăirea și știm foarte clar că atunci când avem o trăire pozitivă, toate lucrurile înconjurătoare le învățăm mult mai ușor. Și asta este un punct important pentru modul cum predăm și lucrăm noi interactiv cu studenții noștri. Și ca să ajungem înapoi la Cluj, da, și mai concret, astăzi după ceremonia de deschidere, ceremonia oficială de deschidere a anului universitar, la voi începe un Einführungswoche, o săptămână de introducere. Mm-hmm. Ce înseamnă acest Einführungswoche? Această săptămână este dedicată în primul rând bobocilor. Îi primim cu mare drag în sânul universității, a facultăților, a departamentelor. Știm că este foarte important să-și găsească calea, să reușească să se descurce atât în clădirile administrative, tot ce au de făcut, să știe unde sunt punctele importante pentru ei, nu numai secretariatele, birourile profesorilor, deci să aibă orarul, deci tot ce ține de organizatoric, dar să aibă și un fel de tutoriat, un fel de susținere, ajutor, atât din partea profesorilor, cât și din partea colegilor mai în vârstă, deci studenților din anul 2-3. Și aici ne ajută foarte mult și Asociația Studenților Vorbitori de Limba Germană Gutenberg, care organizează mai ales seara, după masa, evenimente de orientare în oraș, punctele studențești importante a vieții studențești să le întâlnească bobocii și astfel sunt... hai să spunem așa, ajutați, nu se pierd așa ușor într-un oraș nou unde au ajuns. Și ca să ajungem să vorbim și despre evenimentele de viitor, mm-hmm, al departamentului în 2018. Da, în 2018 noi plănuim câteva evenimente importante. Una dintre ele ar fi ca să ne facem mai cunoscuți și în zona Clujului, că avem această posibilitate de studiu licență pentru învățătoare și educatoare în limba germană. De aceea, în februarie, plănuim o întâlnire cu directorii școlilor și grădinițelor care au poate nevoie de o astfel de susținere din partea noastră și, bineînțeles, și inspectoratele vor fi invitate la această întâlnire. În primul rând, este o întâlnire în care dorim să ne prezentăm, să facem cunoștință, să ne facem cunoscuți. Iar un al doilea eveniment va fi deja în mai, puțin mai târziu, o conferință internațională pe tematicile pe care le considerăm noi cele mai importante, chiar cele mai arzătoare pentru linia germană cu perspectivă la această pregătirea cadrelor didactice la nivel primar și preșcolar. Deci se adresează în primul rând învățătoarelor, învățătorilor și educatorilor. Și Cristina, care sunt avantajele studiului în limba germană? Oh, ce frumoasă întrebare! Și eu am studiat la început la litere în limba germană, deci tot traseul meu de devenire ca și student în Cluj era în limba germană. M-a ajutat foarte mult fiindcă am avut acces la o cultură, la un mod de gândire, la niște experiențe pe care probabil în afara acestui studiu în limba germană n-aș fi avut. Să fiu mai exactă, am beneficiat de mai multe burse de studii, ceea ce oferim și noi studenților noștri, deci inclusiv la departamentul nostru, studenții noștri au șansa să studieze câte un semestru în Ludwigsburg, la partenerii din Germania, ce contează foarte mult, atât
cât să-și perfecționeze cunoștințele de limbă, cât să vadă cum este să facă față într-o universitate din străinătate, care sunt standardele, nici nu sunt diferențe așa de mari, primesc încredere în sine și, în primul rând, devin mult mai adulți, mai autonomi după astfel de experiențe. Mulțumim foarte mult, Cristina Bojan, lector doctor Cristina Bojan, mulțumim. Mulțumesc și eu. Și succes, bineînțeles. Mulțumim. Stimați telespectatori, să rămânem în mediul studențesc, mai exact în mijlocul actorilor studenți din România și Serbia, care au participat la Academia de Vară și au realizat după workshopul parcurs o piesă de teatru, Traumwelten. Was stellt oder was stellen die Traumwelten für Sie dar? Es sind Improvisationen gewesen von den Studierenden, die dann später zu einem Stück aufgebaut wurden. Sie haben sich Gedanken darüber gemacht, was ist dein Traum? Was bin ich in dem Traum? Bin ich ich oder bin ich was anderes? Und so Schritt für Schritt ist dann unser Stück entstanden worden. Das heißt, wer hat das Theaterstück geschrieben? Das Theaterstück wurde nicht geschrieben, das war die Überlegungen, die Gedanken, die Gefühle, die Improvisationen der Studierenden. Wer nahm an der Präsentation teil? Es waren Studierende aus drei unterschiedlichen Universitäten, aus der Babušburger Universität von Klausenburg und dann aus Kragujevac und Novi Sad waren welche auch dabei. Wie ist die Sommerakademie organisiert? Das wievielte Mal findet jetzt die Sommerakademie statt? Wir feiern jetzt ein kleines Jubiläum. Das ist das fünfte Mal, dass die Sommerakademie stattfindet. Wie ist es aufgebaut, so eine Sommerakademie? Wie lange oder wie oft trifft man sich? Jedes dritte Jahr kommen neue Studierende dazu und sie fangen wieder von vorne an. Wir beginnen mit der Körperwahrnehmung, Körperausdruck und Improvisation. Nächstes Mal beschäftigen wir uns mit der Sprache bzw. Sprecherziehung und zuletzt kommt dann die Inszenierung im dritten Jahr dann dazu. Das haben wir jetzt heute gesehen. Wie geht es dann weiter für die Studierenden, die heute hier waren? Nächstes Mal ist dann Schattentheater, Sprecherziehung, Statusübungen nach Keith Johnston und so weiter. Was versteht man unter Traumwelten? Das ist jetzt eine schwierige Frage, weil jeder die Traumwelten anders erlebt. Wir sind auch davon ausgegangen, dass Sie sich ein bisschen erinnert haben, welche die schönen und die weniger schönen Träume waren. Und so sind dann unsere Traumwelten entstanden. Und welche Erwartungen hatten Sie bezüglich der heutigen Präsentation, Darstellung des Theaterstückes? Ich hatte eine einzige Erwartung, dass Sie Spaß haben. Und hat es geklappt? Finde ich auf jeden Fall. Also sie waren voll Energie und trotz dieses heißen Tages waren sie voll dabei. Und ein wenig zu den Hintergründen der Akademie, der Sommerakademie. Wie ist es zustande gekommen? Seit wann gibt es die Sommerakademie? Wer nimmt hier teil und wer kann in Zukunft auch teilnehmen?
Die Sommerakademie ist eigentlich vor 5 Jahren entstanden. Wir haben sie ins Leben gerufen aus einem ganz einfachen Grund. Es gibt zwar immer wieder theaterpädagogische Seminare und wir bieten das auch öfters an, sowohl für die Studenten des Studienfaches Grundschulpädagogik als auch für die zukünftigen Deutschlehrer. Das ist immer nur ein Semester. Das ist uns zu wenig gewesen und dann haben wir überlegt, wie kann man das einfach erweitern. Und dann sind wir auf die Idee gekommen, dass wir das immer über 3 Jahre machen und jedes Jahr haben wir dann einen anderen Schwerpunkt. In diesem Jahr dann Tanz und Bewegung, im nächsten Jahr werden wir dann Improvisation haben und Figurenentwicklung und im dritten Jahr müssen Sie selber was auf die Bühne stellen, beziehungsweise der Schwerpunkt ist die Rolle des Theaterlehrers. Und vielleicht für Außenstehende, wie benutzt man, wie nimmt man dann in Zukunft, auch im Beruf, das hier Erlernte mit und wo kann man dies auch verwenden? Erstmal kann man es persönlich verwerten. Diese Erfahrungen, die man hier sammelt, kann man später auch für das eigene Leben verwenden. Und sonst, wenn man bedenkt, dass die alle Lehramtsstudierende sind, können sie in Zukunft diese, besonders die Übungen, die wir die letzten 4, 5 Tage geübt haben und geprobt haben, die können sie wunderbar auch in den Unterricht reinbringen. Wieso nimmt man an der Sommerakademie in Klausenburg teil und wieso bereitet man sich auf die Präsentation, die wir heute Abend gesehen haben, vor? Das ist eine schwierige Frage. Also beim ersten Mal habe ich teilgenommen, weil ich davor schon einmal in Rumänien war und ich dachte, ach, das war so schön, bestimmt wird es auch gut. Wir wussten nur, es geht um Theater und Tanz, Bewegung und ich dachte, das macht bestimmt Spaß. Und ich denke, wenn man einmal hier ist, beim nächsten Mal kommt man wieder, weil man weiß, dass es so gut ist. Man lernt so viele Leute kennen, man lernt viel über sich, über andere, man lernt sich auszudrücken auf andere Art und Weise. Man lernt, dass Theater etwas ist, was eigentlich für jeden da ist, nicht nur für Profis oder nicht nur jetzt für Literaturinteressierte, sondern für jeden. Deswegen. Und konkret, wie werden Sie das hier Erlernte im Alltag benutzen oder vielleicht im Unterricht benutzen? Also im Alltag werde ich das Präsentieren benutzen, also das, wie man sich selbst präsentiert vor anderen Leuten. Und im Unterricht, es gibt so viele Spiele und Übungen, die man im Unterricht auch benutzen kann, mit Sprache, mit ein bisschen Kennenlernen. Die Kennenlernspiele habe ich auch vorher benutzt, immer wenn ich eine neue Gruppe hatte, damit sie sich ein bisschen entspannen. Und man kann vieles auch im Unterricht umsetzen. Was bedeutet oder was bedeuten, was sind die Traumwelten für Sie? Traumwelten sind Welten, die, das sind Sachen, die wir nicht sehen können in der Realität. Das sind Sachen, die wir uns wünschen vielleicht, aber auch Sachen, vor denen wir uns fürchten. Und ich denke, es ist wichtig, beides zu wissen. Die Wünsche, damit man sie verwirklichen kann und die Ängste, damit man sie überwinden kann. Wann habt ihr solch einen Unterschied zwischen mir und mir? Schon innerhalb des Augenblicks, wie von Ihnen im Schlaf. Oder vom Schlafe zurück herüberkomme. Bin ich dann nicht ich? Bin ich dann nicht ich? Bin ich dann nicht ich?
După schimbarea de regim, din 1989 s-a creat o imagine reală asupra discrepanței dintre șansele de a urma învățământul superior al tinerilor romi, comparativ cu tinerii majoritari sau proveniți din rândul altor minorități. Abia peste câțiva ani, la mijlocul anilor 1990, s-au înființat locurile dedicate tinerilor romi, mai întâi la specialitatea asistență socială și mai apoi și la alte specializări, la București, Cluj și în alte centre universitare. În continuare vom încerca să creionăm situația actuală a învățământului superior al tinerilor rom din România. Alături de mine se află în studio Laszlo Fosto, cercetător la Institutul pentru Studierea Problemelor Minorităților Naționale și suntem în legătură telefonică cu profesor universitar Gheorghe Sarău de la Universitatea din București. Bună ziua, domn profesor! Bună ziua, bine v-am regăsit! Vă mulțumim că ați acceptat invitația noastră. Pentru început, vă rog să ne spuneți care este aproximativ numărul studenților romi, unde învață ei și la ce specializări sunt înscriși. Da, în momentul de față, avându-se în vedere că în fiecare an noi acordăm peste 600 de locuri distincte candidaților romi care vin la facultăți, vă dați seama că înmulțind, ajungem la 2400-2500 de locuri acordate. Evident, nu putem măsura an de an și repede ce se întâmplă în cei, să zicem, 4 ani. Câți dintre cei admiși la anul 3 ajung în anul 3, să spunem, am considerat 4 luni, dar și medicină și nu, care au mai mulți ani, 5 ani. În medie vorbind, sunt între 2000-2500 de studenți în permanență în sistemul educațional, fără cei de la învățământul particular. Că știți că nu toți tinerii romi apelează la aceste locuri distincte pe care noi le acordăm învățământul vizesta și merg pe puterea lor și la alte facultăți cu taxă și așa mai departe. Acum, o mică corecție, dacă îmi permiteți, această măsură la nivel universitar, și ați zis bine, la asistență socială, a debutat în 1992, iar în 1990, aveți dreptate, a debutat într-adevăr programul de măsuri afirmative, însă la nivel liceal, la nivelul liceelor pedagogice, când am acordat primele 55 de locuri pentru formarea unei generații de viitori învățători romi. Întorcându-ne la întrebarea dumneavoastră, aș spune că anul acesta Ministerul Educației s-a întrecut pe sine încât a acordat 1000 de locuri, fix 1000 de locuri distincte, candidaților romi în acest nou an universitar care începe astăzi, din care 650 sunt la ciclu de licență, 280 sunt la masterat, adică să le dăm posibilitatea unul din doi să continue prin masterat ciclul următor de pregătire și ca o noutate de anul acesta 62 de locuri distribuite la nivel de țară instituțelor de învățământ superior pentru doctorat. Deci 1000 de locuri s-ar adăuga celor 2000, hai să zicem, în momentul de fapt am putea vorbi de 3000 de locuri. Dar, sigur, o să mă întrebați, probabil, termină tot? Da, da. Chiar aveați o astfel de întrebare? Exact. Atunci pot să trec la ea, dacă asta e. Acum vă spun, termină în măsura în care termină și ceilalți de la alte secții sau de la etnia principală românească sau maghiară. Vreau să știți că a face asta, învățământ superior, a urma o facultate, este foarte dificil, mai ales pentru copii, iată, rom, sau copii de la țară care vin într-un oraș unde sunt de la prima lor sosire confruntați cu un stres de adaptare și așa mai departe. Cei care au condiții mai dificile de în familie, de traie. Vă dați seama că mulți din ei, probabil că și din cauza asta, părăsesc
să dir. Asta înseamnă să oprim măsura, pentru că nu putem subestima posibilitățile oamenilor. Da, și domn profesor Sarou, aș mai avea o întrebare. Da. Am vorbit de locurile disponibile pentru această minoritate, vorbind de minoritatea romă. Câte locuri s-au ocupat? Asta, da, este o întrebare care mie, cum să zic, nu-mi place, nu că o pune dumneavoastră sau oricine ar pune-o, pentru că e legată de răspunsul anterior. Spunea cineva odată, zilnic au loc accidente pe o autostradă. Asta nu înseamnă să oprim, să închidem autostrada. În momentul în care aud și eu de câțiva ani că se întâmplă chiar la dumneavoastră, la Cluj, la UBB, și sunt tare surprins cum de nu se ocupă cele 60 de locuri acordate, adică Universitatea din București, Universitatea din Cluj, au câte 60 de locuri. La noi se ocupă de când de la București. Cauzele le putem identifica. Avem cauze bune și rele. Bune. Poate că nu este nevoie, a crescut așa de mult nivelul liceenilor, încât nu mai au nevoie să acceadă pe aceste locuri. Dar poate fi și cauza rea, poate că a scăzut nivelul, da? Și copiii nu mai au curaj să vină la facultate. Poate și gradul de sărăcie. Poate și puțină discriminare îl face să nu aibă curaj să meargă la oraș. Nu știm care sunt cauzele. Măsurăm cam la 3 ani odată astfel de lucruri, adică vrem să vedem pe ce stăm, cam la 3 ani. Să vedem din ce intrați, câți au rămas. Și însă mă bucur că e domnul Fostul Laslu, poate că chiar Institutul dumnealor pentru studierea problemelor minorităților poate chiar inițiază o astfel de anchetă, un astfel de proiect de cercetare, să vedem de ce, pentru că noi am mai avut situații de pildă în timp asemănătoare la Timișoara. Nu știu ce se întâmpla și atunci am redus numărul de locuri. Apoi s-a mai întrebat asta la Sibiu. Am redus numărul de locuri. S-a întâmplat la Tehnică Iași. Am redus numărul de locuri. Adică nu are rost să acordăm acolo unde nu este interes și unde ne scapă motivele pentru care, la un moment dat, scade acest interes din partea tinerilor. Da, cu siguranță o să ajungem să discutăm imediat și cu domnul Laslo Fosto despre problemele, nu neapărat probleme, cu care se confruntă minoritatea romă legat de studiul universitar. Ca și o ultimă întrebare, care sunt gândurile dumneavoastră la începutul anului universitar? Gândurile mele sunt cele pe care le transmit întotdeauna oamenilor. Oamenii trebuie să construiască și mai puțin să demoleze, cum s-a auzit acum un zgomot lângă noi. Prea multă lume este tentată să distrugă, vorbească urât, să nege contribuția unor oameni. Este timpul și mai ales la rom, dacă vor să fie luați în seamă, trebuie o mare unitate, o mare coeziune între ei, culturală, lingvistică, dacă vreți. Deci, trebuie, asta ar fi gândul meu acum, în noul an universitar, că trebuie să ne maturizăm în sensul de a deveni cooperanți unii cu alții. Mulțumim foarte mult! De a recurge la respect. La respectul uman. La respectul față de ceea ce știe un om să facă. Să respectă și el știe asta să facă. Eu vă mulțumesc! Mulțumim foarte mult, domn profesor Sarău, mulțumim. Vă mulțumesc încă o dată și vă dorim succes și pentru anul universitar 2017-2018. Mulțumim la fel și dumneavoastră. Mulțumim. Și bine ați venit în studio, Laslo Fosto, cercetător la Institutul pentru Studierea Problemelor Minorităților Naționale. Bună ziua. Și ca să revenim la discuția cu domnul Sarău, care sunt motivele, dacă sunt motive, dacă știm, care sunt motivele, de ce nu se ocupă sau nu sunt ocupate locurile disponibile pentru minoritatea romă la universități? Deci cred că motivele
nu neapărat sunt legate de structura universitară. Deci asta este o primă observație, că există o structură socială mult mai largă și trebuie să avem în vedere toate aspectele acestui structuri. Deci universitate, mai ales în cazul unor grupuri vulnerabile, când sunt romii, propun o mobilitate socială ascendentă, care, desigur, este una de, dintr-o stare mai inferioară, să succede cineva într-o clasă sau într-o poziție mai superioară. Deci, ca observație generală, mobilitatea socială în România a căzut, adică a fost diminuat în ultima perioadă, deci nu este o problemă numai a grupurilor vulnerabile, a romilor. În general, este mult mai dificil ca cineva dintr-o condiție mai săracă, dintr-o familie cu resurse materiale reduse, să ajungă la universitate și să termine universitatea. Deci nu este, desigur, problemă generală a României, a condiției economice în care ne aflăm, și cred că asta este cea mai importantă până la urmă. Fără să fac o cercetare despre asta, pot să avansez o ipoteză în această direcție, și dacă vom face, dacă am face o cercetare, cred că asta ar trebui privit din multe perspective, din perspectiva familiilor, de pildă, și este foarte important, pentru că un proiect pentru studențime, pentru a face cineva, a face universitate, nu este un proiect individual, deci o familie întreagă trebuie să ia o decizie, pentru că există o investiție în acest proiect. Ca și completare pentru acest problemă, desigur, ar trebui să fie mai multe burse, sau nu numai locuri speciale, desigur, care sunt bugetate la stat, adică nu trebuie să plătească cineva pentru a face studii universitare, dar ar trebui ajutat și prin alte moduri, care există burse, dar cred că nu sunt suficiente. O altă problemă este structura în general a elitei rome, despre care trebuie să vorbim în câteva cuvinte, pentru că, desigur, nu neapărat este cariera de a face universitate, cariera de a face studii superioare singura posibilitate de a deveni un om de succes. Și asta nu este nu numai în cazul romilor, în general știm că există cariere diferite. Acum, în cazul romilor, cred că tradițiile care au supraviețuit în timpul comunismului erau ajutate, în ghilimele ajutate, deci de fapt nu era recunoscut etnia ca și o carieră în acest sens, deci nu exista o elită recunoscută care să fie reprezentant politic, cultural a romilor. Singurele nișe unde exista erau poate în domeniul muzicii sau a artelor performative, există în seria Electrecord, există tot felul de muzică lăutărească care, desigur, a fost produs în timpul comunismului, în timpul socialismului, dar nu s-a făcut o nișă, o serie de roluri în care cineva care termină facultatea poate să găsească și rolul. În perioada postcomunistă, în care deja suntem de 27 de ani, s-au creat astfel de locuri și cred că aici vedem o expansiune a elitei și oameni care au terminat universitatea pot să găsească locuri. Deci nu vreau să dau impresia că eu nu cred în mobilitatea socială și în valoarea educației. Deci elita asociativă, deci ONG-urile care există, desigur, au multe oameni calificați și acolo pot să-și găsească. Dacă facem comparativ România și alte țări este europene, cred că elita romă este mult mai puternică și prezentă în multe instituții internaționale decât multe dintre țările vecine, poate cu excepția Macedoniei, unde în perioada
titoistă, a existat, de fapt, o mobilitate socială care a fost permis pentru cultura romă, deci au avut educație în limba maternă, deci multe avantaje pe care în România erau neimaginat pentru romii din România. Vă mulțumim foarte mult, domnul Fausto, pentru informațiile foarte utile și interesante și cu siguranță vom reveni mulțumesc în viitor. Pentru invitație. Vă mulțumesc pentru atenție, îmi au rămas bun, dându-vă întâlnire lunea viitoare la aceeași oră. Până atunci, puteți să urmăriți informații privitoare la emisiunea noastră pe adresa de Facebook, iar pe pagina noastră de YouTube puteți revedea emisiunile deja difuzate. Stimați telespectatori, încheiem cu un reportaj realizat de colega mea, Andreea Ghiță, la decernarea titlului de doctor honoris causa unui cercetător de la Universitatea Ben Gurion din Israel. Vă doresc o săptămână plăcută, auf Wiedersehen, auf Wiesont Lateașro. La revedere! Universitatea Tehnică Cluj a conferit cel de-al doilea titlu de doctor honoris causa unui savant de la Universitatea Ben Gurion din Negev. Propunerea a venit din partea Departamentului de Știință și Ingineria Materialelor. Mă simt onorat astăzi pentru faptul că îmi revendic dreptul de a propune titlul de doctor honoris causa profesorului Strudel Moisa, având în vedere că dumnealui face parte din comunitatea științifică a științei și ingineriei materialelor, respectiv din comunitatea facultății noastre, la care eu am fost decan atunci când am făcut inițierea acestei propuneri. Colegul și prietenul nostru, Strudel Moisa, are realizări foarte importante în domeniul cercetării științifice a științei și ingineriei materialelor, care a culminat cu cartea de căpătâi pe care a scris-o, Biblia și Metalurgia, și îmi face plăcere să spun că am constatat cu această ocazie, această carte este o sursă bibliografică importantă în domeniul științei și ingineriei materialelor. Un titlu de doctor honoris causa se acordă unor persoane care dovedesc în profesia lor excelență și, în plus, au relații de colaborare, relații multiple cu universitatea care acordă titlul. În ce privește pe domnul doctor Strudel Moisa, dumnealui este singular, să zicem, în a cerceta Biblia din punct de vedere al omului de știință în metalurgie și în știința și în genul materialelor. Este incredibil câte surse, câte mărturii a găsit despre prelucrarea materialelor în Vechiul și Noul Testament, a publicat peste 15 lucrări legate de acest lucru. Acesta este un punct. Și al doilea este un vechi prieten al României, în primul rând, al Clujului, al Universității Tehnice din Cluj-Napoca și al Facultății de Ingineria Materialelor și a Mediului. Strudel Moisa, absolvent al Universității Tehnice din Brașov, s-a stabilit în Israel acum 40 de ani, numărându-se printre specialiștii de marcă în domeniul metalurgiei și al legăturilor dintre aspectele științifice și biblice ale acestei tehnologii. Și-a susținut doctoratul la Universitatea din Brașov și a făcut nenumărate diligențe pentru strângerea relațiilor dintre mediul academic din Israel și România. Strudel Moisa is one of our dearest researchers and we really appreciate his deeds in the tying together the universities in Romania and the university at Beersheba, our university. He did a lot in this area, and that's why we call him the ambassador of Ben-Gurion University in Romania and the ambassador of Romania in Ben-Gurion University. So that's why I made this trip, especially to honor him, which I don't do normally, but for him it was something that I had to do. Printre oaspeți s-au numărat și membrii ai familiei Moisa, care au trăit la maximum emoțiile ceremoniei. M-am gândit
că totuși după 40 de ani de când am părăsit România, mi-am întors înapoi cu un palmares destul de frumos și soțul este și astăzi apreciat, îmi vine acum să-și plângă, apreciat în România, pentru că am plecat după 10 ani de lucrați aici, în condiții foarte bune, am fost și aici foarte apreciați, au fost condițiile care au fost și am părăsit, dar ne-am întors și au fost recunoscute meritele și aportul nostru. Pentru familie este o mare mândrie. For me it's very exciting event to be here with my family and to honor my father, which we know that he contributed a lot for the relation between the academic in Israel and Romania. So seeing be here and see that he's appreciated and receives an honor professor, and he closes a circle between his childhood and his maturity. It's a great event and very excited. Ce așteptăm de la un astfel de titlu? Evident, întărirea legăturilor. Rectorul nostru a semnat astăzi cu rectorul Universității Ben Gurion din Berșeva un acord de colaborare. Se vor fi schimbul de studenți, schimbul de cadre didactice și acest lucru se va face în folosul ambelor universități. A lot of the progress of Israel is due to the immigration, to the hundreds of thousands of people that came from Romania, penniless, very poor, but prospered very rapidly in Israel, in industry, in the army, in the economy, in academia, in poetry, literature. Anywhere you go, you see Romanian immigrants and the Israeli culture and in economy. So we wanted to bring them back here to Romania to tie the connections that were severed brutally because of the Holocaust and the communism. And now we can bring them back together. And we really appreciate there is a lot of good people here doing very good research. And we really appreciate that. And we would like to strengthen our ties with the Romanian University. Faptul că astăzi s-au semnat două acte, un agrement cu dintre universitățile noastre, precum și Erasmus Plus, desigur că oferă multe, destul de multe posibilități de a valorifica schimburile dintre cadrele care lucrează în universitățile noastre, cercetare, studenți, cercetători. E ceva deosebit, care, după părerea mea, vor fi rezultate bune. Desigur, spun același lucru pe care l-am spus de mai multe ori. Una este relația dintre acea semnătură pe hârtie și alta este relația dintre oameni care trebuie să se cimenteze.